Mă uit pe diferite grupuri de beauty și văd lucrări. Nu am niciun curs, ce părere aveți? Păi, ce părere să avem? Fă un curs sau fă mai multe, pentru că în ziua de astăzi nu mai merge doar cu talentul. Este loc pentru toată lumea. În data de 19 ianuarie 2026, când Academia Bela Popescu va împlini 10 ani de activitate, deschidem o nouă serie de curs cu afor acreditat, seria numărul 31. Cursul este foarte stufos, începem cu partea de spălat, ondulație cu peria, buclele cu placa, buclele cu ondulatorul, buclele valuri, bazele coafirilor texturate, colorimetrie, apoi avem partea de tuns păr lung, tuns păr mediu, tuns păr scurt, iar în partea de vopsit vom avea vopsitul simplu, șuvițele, airtaș balaiaj și vom încheia cursul cu partea de montaj extensiile cu bandă și extensiile cu chiratină, pentru că acestea sunt cele mai uzuale în saloane. Înscrierile au început, iar acest proiect, vreau să vă spun că este venit din dorința mea de a oferi și celorlalți care doresc să învețe această frumoasă meserie un mediu frumos și modern de a învăța. În anul 2001, când am făcut primii pași în această meserie, primul curs pe care l-am făcut a constat doar în a scrie și atât. Din acest motiv, cursanții Academiei Bela Popescu nu scriu, primesc suportul de curs, iar ei, în cadrul orelor de curs, vor avea doar modele umane. Modelele umane sunt puse la dispoziția cursanților de către Academia Bela Popescu, toate ustensilele și produsele de asemenea. Lucrăm doar cu produse Matrix. Matrix este un brand al trustului L'Oreal. Nu mai ține cu furatul meseriei, trebuie determinare, hotărâre și dorință de a merge până la capăt. Vă pup!